Săptămâna trecută, săptămâna 5-12 februarie, a fost votat bugetul localității San Giorgio de Mureș. Este un buget mai mic față de bugetul anului 2015, din motivul că din partea guvernului nu s-au alocat atâția bani pentru cote defalcate din TVA. Practic, acea parte de bani care se produc de către firmele din San Giorgio de Mureș, o parte revine localității, nu s-au alocat din păcate atâția bani. Dar, cu fericire, spun două lucruri. Unul ar fi că bugetul a fost votat în unanimitate, fără certuri. Practic, toți consilierii văd viziunea pe termen mediu și lung către care se îndreaptă comuna San Giorgio de Mureș. Fiind vorba, mare parte din această sumă de 15.534.000 lei, față de 16.000 cât a fost anul trecut, deci majoritatea din această sumă reprezintă investițiile. Deci e un lucru îmbucurător că în acest an 2016 numărul investițiilor va fi mai mare. În principal din aceste investiții reprezintă cam 60-70% modernizările, asfaltările de străzi care au devenit o prioritate după ce pe majoritatea străzilor a fost extinsă sau modernizată rețeaua publică de apă și canalizare, dar au apărut și elemente noi cum ar fi un azil pentru vârstnici, azil pentru câinii maidanezi, noi terenuri de joacă și reînnoirea celor vechi în San Giorgio de Mureș, totodată parc pentru tineret, parc de joacă acoperit, dar un lucru care a influențat bugetul pe anul 2016 și este și înființarea la sfârșitul anului 2015 a creșei, care din 2016 funcționează cu și mai mulți copii, deci cu și mai mult personal. Un lucru pozitiv e că în câteva săptămâni își va porni activitatea poliția locală San Giorgio de Mureș, care influențează bugetul, dar care aduce un plus de siguranță localității. Totodată, reabilitarea castelului și a parcului aferent, care va deveni un centru cultural, este la fel un lucru important care influențează bugetul. Iată, avem proiecte foarte mari. În această sumă sunt incluse, evident, și toate cheltuielile legate de învățământ, de școală, grădiniță, evident, creșă, poliție locală, salarii, iluminat public. Dar cel mai important lucru e că cea mai mare parte din buget, din banii din buget, se duc pe investiții care vor aduce ca localitatea San Giorgio de Mureș să cunoască un nou episod al dezvoltării. Practic e cea mai mare comună din județul Mureș și avem și pretenția să devină și una dintre cele mai dezvoltate localități.